Ia vezi, mă înregistrează? Da, măi, frate. De unde știi? Eu nu văd aici. Ce se mișcă? Să nu vezi ce apare pauza și stop. Bagă-mă acolo, Frumos. secundarul sus. Nu, care secundar? Că nu-l văd. 2 minute și... nu știu. 2 ore. Ești, bă. Dai, bagă, Bagă. tratează. Hai da! Ce de astea? Are stil, mă, are stil, să mor dacă n-am. Are, talent. Trebuie să-ți fac un CD-ul să te vezi. Îți fac un CD-ul, dar avem unde să-l vedem? Am dat la televiziune pe mine. Te-a dat la televiziune? A fost președinte. Bagă unde din curs. Da, lui Mitică? Bravo. A filmat aici. Păi bagă-mă. Sare lui Mitică, bagă așa. Ăla știe, mă. Tu stai acolo, că noi facem videoclipul. Nimic, așa ești bun. Stai ia. Ia uite pe aia. Ia bagă-te și pe păpătit. Bagă-te, mă, un pic. Da, lăsuim. Au obosit. Păi stai un pic acum. Bagă-mă cafea și mă. Bagă-mă. Bagă-mă, dar să mă mâncui. Hai mă, n-am băut ce m-am mâncui. Stai mă acolo, că eu trebuie să văd aici. Să fac videoclipul, să vă prind pe amândoi. Hai da, hai da. Mamă. Auzi, să n-ai. Să n-ai. Hai că mă Gata, frate. Hai zi unde facem. Aici?